21 versus 1. Ceva de făcut, nu vreau să dau 1 contra 1 contra 1, fiindcă am dat o dată, și ăia au făcut echipă. Deci trăgeam în 1 și mă vor la celălalt și aia nu se băteau. Sau se uitau la ei. Asta mă amănă și nu vreau să mă dau 1 versus 1 viața. Dacă trebuie să judecăm după level. Să nu știi cum se pronunță harta asta. Crouch. Nu habar n-am. Mai trebuie 17. Elimination. Da, habar nu. 1-0. 3 cristale de ase. Deci cristalele oară frumoase scrieți în ceau. Să-mi cum intru la task-uri să le fac. Iar 2 chei în plus. M-am făcut cu 3 chei. Nu, 2 chei. Am confundat un pic. Mă tem că nu știu unde e. Uite. Are sniper până acum nu l-a folosit. Bandaj! Da, nu pot să... Deci asta vreau să se dea update pe Rivals. Ca și fiindcă vreau să se bage când te omoară, să se vadă armele lui. Bă, stăteam cu ținta acolo și toți el mă omoră cum a ieșit. Deci nu mai pot. Și trage în continuu. Și ce nu se spawnează niciodată acolo și mereu acolo. Nu mai are net. Și cam asta a fost mecul. Ne revedem. Nu ne revedem pe un pic. Deci am 17 chei. Și full. Aici intru mereu. Dacă nu găsesc, îmi spui. Playerul de elimination. Ok. Ne revedem data viitoare.